La 3 ne întâlnim în spațiu hipnotic împreună cu Silvioara. 1, 2 și 3. Cum vezi acest spațiu în care ne aflăm? Gol, nu îi se dă voie să vină. Ea e ținută E de mai ținută. multe mâini. Mhm. La ce nivel se află? -7, -7,8. Mhm. Sunt mai multe mâini, mai multe voci care nu-i dă pace. O țină, zice că ne trebuie acordul lor, zic ele. De-aia strigă după ajutor, spune că o Mhm. trimis mintea. La 3 deschid un flux energetic din sursa primordială și cu acest flux cobor la nivelul ei unde se află. 1, 2 și 3. Ok. S-a eliberat de aceste mâini care o țineau. Păi da, doar comandă să cobor până la nivelul ei. Ești practic lângă mâna ei. Ea e Mhm. din ce în ce mai prinsă acolo. Este și programul Salvatorului aici a lui Isus, care este prezent, este băgată în inimă să aștepte. Iar gaura se închide și ea se scufundă acolo. Partea ei subliminală ne permite să efectuăm sesiunea de purificare din partea ei pentru ea astăzi. Da, nici nu mai încape vorbă. Atunci, Silvioara, prin intenție, tot cine se află în spațiul tău energetic se blochează, îngheață la 3. 1, 2 și 3. Ok, S-a au blocat. ieșit. Da, au și ieșit cum le-ai blocat, au și ieșit și au venit așa ca o pasăre. Acum, pe acest flux energetic din sursa primordială, ne ridicăm până la nivelul care este posibil pentru a efectua sesiunea de astăzi de purificare pentru ea. 1, 2 și 3. Ok. La ce nivel ne-am ridicat? Unde ne aflăm e 8,5, dar suntem destul de aproape, cumva. Avem un portal spre pământ. Cine l-a deschis acest portal? Ca setare, cumva, să putem lucra. Mhm. Bine, pentru a ne avea contact cu nivelele. Mhm. Uh, Scanează, te rog, frecvența reprezentanță lumilor întunecate inferioare din câmpul ei. 1, 2 și 3. Au, Mm. cui Ok. sunt acele mâini care o mențineau? Sunt 82.000 și se prezintă a fi vocile fraților, surorilor ei. Zice că nu ar trebui să se ridice din întuneric. Sunt voci demoniace. E de fapt un construct guvernat de doi arhoni. Doi arhoni. Da. Ei stau puțin mai sus, iar constructul este plin, este un fel de cazan, pătură de vibrații cu foarte multe părți subliminale, demoni și îngeri. Mhm. Sunt 3 dracuri reptiloizi pe acolo care mai guvernează, nu militari, cum se numește, cei care supraveghează. Străjeri. Mhm. Totul este un construct comun care sunt administrați de acești doi arhoni. Da, parțial, înțelegerea a fost cu Iahve.
cu ea. Mergem la 3, acel spațiu și timp, când pentru prima dată se face conectarea cu Iahve. 1, 2 și 3. Unde ne aflăm acum? Ok, în urmă cu 800 de vieți. Pe teritoriul Tasmaniei de astăzi. De fapt, au luat acolo o legătură cu o reptilă. Era femeie și a întâlnit o reptilă în, în viu, cumva. Mhm. Era un fel de pusnic. Iar ea murea de sete și de foame. Această stare de sete și foame a fost organizată pentru a o atrage de către Iahve. Apare mai mult noțiunea de întâmplător. El s-a apropiat de ea, o simțit-o la un moment dat pe radar, cum ar veni, pe disperare, Mhm. că țipa după ajutor. Mhm. Reptila a fost pur și simplu ca un agent al lui, da? Iar era chiar el încarnat într-una din misiunile lui. Un aspect al lui încarnat, da? Mhm. I-a arătat unde este apa, unde se poate hrăni. Nu, a luat-o cu el în spinare, cumva. A dus-o într-o cetate, un așezământ. Și ok, văd acum altceva, ci cum el se îngrijea, dar de fapt o legat-o la mâini și la picioare. O vândut-o mai departe ca slugă, ca sclav. O vândut-o cui? Altor dracu reptilieni mai mari, mai înalți. Cumva la începutul lui Iahve, când asta era doar un negustor. Mhm. Acei doi se află și ei în câmpul Silvioare? Au aceeași amprentă ca și arhonii, dar nu sunt aceiași. Într-un fel se suprapune imaginea lor cu arhonilor, dar Mhm. Mhm. nu sunt aceiași. Progresează încet pe linia temporală, vizualizează cum această legătură dintre aceste entități și Iahve se manifestă asupra vieții ei. Ok, cu ceea ce este conectată foarte profund sunt războaie secete, ocoliși cumva, părtată în vânt, foarte multă foame, disconfort material, fizic, abundență, foarte multe vezi de sclavie. Lingea pământul, lutul care era puțin umed, dar era deja ca și crăpat cumva, ca să bea apă, mânca buruiene. Au avut foarte multe vezi în care a fost sclav. Era legată mereu cu ăștia doi. Căuta Mhm. un pețitor mai bun. Căuta pe cineva, cumva prețul cel mai bun, să o dea pe ea mai departe și o Mhm. dat-o la Allah. La Allah. Mhm. Este și Allah în câmpul ei? Au avut contract, nu mai are. Mhm. Așa. În încarnarea de acum,
care este impactul asupra ei, starea sănătății ei. Da, există foarte mult disconfort fizic. Contractul a fost rupt, făcut în bucăți, aruncat, dat deoparte, călcat în picioare, îngropat. Contractul ăla pe care l-a avut la încarnare a fost gestionat de alte echipe. Acum, cumva, s-a activat programul nu karmatic, cel inițial, înțelegerea inițială pe care l-a avut. Și este o cale liberă, cumva are tot tunelul deschis de încarnare. Mhm. Nu are fiecare viață separat și așa, nu. Este un flux continuu, abundent de situații nebenefice, perfide. Din ce cauză nu a fost depistat la alte sesiuni aceste entități? Au fost Unul, plecate oh, din câmpul ei? nu, au fost prezente. Nu s-au amestecat. Eu da voie să-și facă de cap. Să vadă cât pot să ducă, cât pot să facă. Le văd stând pe margine. Și ele, cumva, tot ce s-a întâmplat, s-a făcut înăuntru o curățare, tăieri, foarte multe tăieri. Foarte multe cu sabii, foarte multe, în general, tăieri. Ce înseamnă tăieri, cumva? Nu neapărat ardere sau dizolvare, pe aspectul de tăiere. S-a dizolvat o parte și s-a refăcut pe alta. E așa, deci și pe lateral lucrat. Mhm. Cristina, mergem la 3 până la luarea deciziei a Silvioare de a efectua sesiunea cu noi. 1, 2 și 3. Scanează acum frecvența lumilor întunecate, reprezentanților lumii întunecate inferioare din câmpul ei. 1, 2 și 3. 40.000 mai puțin. 40.000. Din ce cauză? Acum le-au activat pe toate. Acum le-au scos de pe tot, de pe unde au avut, așa le-au scos și le-au pus pe masă. Mm. Ai cumva, într-o sesiune, cel puțin la ea, aici, pe cât ești de mult dispus să lucrezi cu tine, cu aspectele tale, în spațiu-timp. Bine, ne întoarcem în aici și acum, la 3. 1, 2 și 3. Hai să scanăm o dată acum această frecvență. 1, 2 și 3. Ok. Sunt mai mulți, sunt 84 84. de mii. Uh, Din cauza că nu sunt ale ei, cum să zic, e o mhm, pătură și tot să dau, să tot vine, tot vine, tot vine, mhm. nu ca le-a dat pomană, și cum vede o luminiță în Matrix, da, o luminiță, o gaură și cum sunt filmele alea cu zombie, apocalipsă cu zombie, că zombie se urcă unul peste altul, așa e și aici, să face o acumulare de tot felul de entități, energie și se face un întreg. O pătură cu care este legate mai multe entități. Mhm. Bine. La 3 blocăm toate aceste entități. 1, 2 și 3. Declanșăm o lumină de conștientizare. Silvarea vizualizează tot când s-au format aceste punți, care au fost stările, împrejurările, emoțiile ei, cine le-a provocat,
Cine a profitat? Observă tot, nimic nu scapă din focusul atenției ei. Ok. Vedi cine a fost în Canada, cu cine au fost cu contracte. Au fost și prin China, au fost și prin Nord, prin Antarctica, sunt pe la frig foarte mare și foarte multe contracte pe disperare. În momentul în care ea a fost într-o situație disperată. Atunci s-a deschis toată, a devenit, s-a contopit cu toată pătra vibrațională de aici. Așa a putut să facă ceea ce dorește. Cumva, ca să îi spun și minții ei, tu în momentul în care îți spui, recreezi, pare un simplu cuvânt, dar are un cod, o vibrație, el face punte cu toate acele aspecte uh, de atunci sau la care te referi sau cu care aparține Matrixului. Așa că în momentul în care îți respui povestea, îți spui povestea, îți creezi realitatea. Iar tot ce au spus, tot ce au așternut pe masă, toate acele cuvinte care au spus ea, că au fost nevorbite, sunt de fapt frecvențe coduri, au deschis câmpul vibrațional cel mai jos Mhm. posibil odată. Așa că, gen, atenție mai mare la ceea ce se vorbește, la ceea ce se comunică, fiindcă se creează. Degeaba se lucrează într-o sesiune când a doua zi povestește cu aceeași frecvențe. Se anulează, se recrează, se construiește alte punți, alte realități. Alimentează programele din nou. Da, fiindcă pe un alt plan de conștientizare, lumea asta lucrează frame by frame, clipă cu clipă, imagine cu imagine și apoi tu faci un salt cuantic într-o realitate unde tu ai toate alea pe care le și povestești. Procesul de conștientizare s-a declanșat. Da, e aproape 50%. Mai este 45, 35, ok. Ok, 0. Minunat. Ne deconectăm de la această frecvență. 1, 2 și 3. Acum scanăm frecvența rep- reprezentanților dezincarnați din câmpul ei. 1, 2 și 3. Ok, și aici sunt două numere. La început au fost 17.000, dar zerourile s-au tăiat și au rămas doar 17. Prieteni, înțelegeri, promisiuni din timp rămase unor cavaleri, unor soldați, frați pe moarte, compatrioți. Aducem și aici lumină pentru conștientizare. Se declanșează accesul la orice informație legată de aceste suflete cu care mai există punți de legătură, din ce cauză, ce le-a permis, cine a profitat, Iahve o profitat cel mai mult de toate situațiile ei de joasă vibrație mizerabile, într-un fel, de bolile, accidentele ei, morțile grozave. Le-au răpit promisiunile să se nască și din cauza frecvenței pe care au ieșit, le era distorsionată fața și le punea într-un fel de vieți buclă, dar nu unii cu alții, ci cu oglindă, ci cu frecvențe. Spunea că trebuie să își facă promisiunea, dar nu și-o îndeplinea. Foarte multe vieți irosite în promisiuni karmatice.
Acum își dă seama, vizualizează tot. Parțial își dă seama că și-a luat niște angajamente, niște responsabilități și trebuie să le dea drumul. Că nu sunt cumva păcatele ei, că nu există karmă. Da. Vede constructul lui Iahve și forța care te leagă cumva energetică după o viață de genul, după o promisiune. Și vede cumva că nici părțile respective subliminale nu au nimic de a face, de a împărți și ele sunt pe o fragmentate bucăți dintr-un întreg Nici nu, măcar nu aspecte. sunt ei, sunt doar aspecte, da. Da. Vrea Conștientizează să dea drumul lor, dar cumva asta așa cu ochii pe Iahve, nu cu ciudă, cu ranchiună, dar cumva o apasă lucrul ăsta. care e emoția de bază care nu-i permite să iei careva decizii? Are frici față de Iahve? Neînțelegeri. Cine-i patronul ăsta? De cine îi guvernează? Ce drept are el asupra noastră? Ce cu vinovăția asta pusă asupra noastră? E Cine foarte să bine că crede își el? pune întrebarea asta. Când este întrebare, se găsește și răspunsul. La 3 îi dau informații, 1, 2 și 3, dar noi îi oferim puterea noastră de care el profită. Nu, ce desface acum e mai mult constructul ăsta bisericesc pe care ea nu înțelege. Ok, desface acum și informațiile de sus, din Imperiul de Sus, adică în galactic, mă refer. Desface informațiile și de Anunnaki, cum fac ei cu schimbul la guvernare. Dar zice, mi-e clar, încă un înțepat. Vreau să-l prăjesc, zice. Că au văzut cum e deschis lumină, știi, care curge Mhm. și vrea să-l cheme să-l decreze. Îl poate lua în sursă primordială când ne ridică, Deci, dar dorește. nu vine, vrea să vină. Cumva știi că doar din cauza că a făcut acțiunea asupra ei, poți să îl ia în sursă, din mânuță. Și știi că la sfârșitul de sesiune, situația s-ar schimba că este eliberată. Acum contemplează dacă e bine sau nu e bine să ia o decizie după ce o scăpat de toate, sau acum ca să aibă un sentiment de satisfacție. Putem merge acum în sursa primordială. Le iei de mânuță și plecăm în sursa primordială. La 3. 1, 2 și 3. Am reușit. Ok, oarecum. E ca și cum nu intră acolo, ca și cum stă exact la graniță. Ea, Nu, Iahve o devine cumva l-a luat o la reptila, mhm, o dus-o până acolo, aia s-a dizolvat și ce stă la graniță e o statuie a unui înger e din piatră, e foarte neagră. deschidem un portal ca să străbatem această
blocare. La 3, 1, 2 și 3 a intrat piatra în sursa primordială. Da, se luminează acum. Se dematerializează. Piatra au devenit vulturi. Ok, Bun. lumină. Bine. Întoarcem cu Silvioara aici și acum. 1, 2 și 3. Ai procentul de conștientizare pe această frecvență. Cât este? 79. Continuăm mai departe. Cumva pe toți îi mângâie, pe toți îi vede. Ah, îi vede doar prin frecvențele negative, cumva, cu de mult au suferit exact în momentul de moarte și îi mângă pe toți. Le dă și câte o floare și se eliberează pe rând. Ce de acolo? Își poate ridica frecvențele la 3 până la maximum posibil pentru a rupe legăturile cu ei. 1, 2 și 3. Și poate lua rămas bun de la fiecare și le poate permite să plece în lumile lor, în drumul Are lor. atașamente față de ei. Are Fiecare ataș. atașament este vizualizat, este analizat și conștientizat ce înseamnă atașamente, câte energie predea prin aceste atașamente și cui anume. Cine profită alături. Deci, în cazul ei era în felul următor. Cumva atașamentele astea era ca și cum dădea bucățică din ea la lor. Și ceea ce iubea ea, ceea ce vedea în ei era, se vedea pe ea. Și pe ea trebuia să se accepte, să se integreze, Mhm. să conștientizeze. Își retrage toate părțile oferite. Le poate oferi doar iubire necondiționată, pură, fără a se atașa. Ok, am făcut asta. Vizualizează că e mult mai bine pentru ambele părți. Da, mă simt mult mai liniștită. Nu mai are retrăiri pentru fiecare din ei care au plecat. Nu, s-a dizolvat orice amprentă era pe aici. Mhm. Dacă conștientizarea s-a ridicat la 100%, Da. ne deconectăm de această frecvență. 1, 2 și 3. Scanăm acum frecvența tuturor loviturilor de magie neagră din câmpul Silvioarei. 1, 2 și 3. Ok, dar are blesteme 7 după gât, 4 întorsături, 4 aruncări în apă, 4 dezlegări de vin sau de vânt. V- are cale iarăși pe tălpi întoarsă, copii aruncați în foc, sacrificii de sânge, și sacrificii de neam care se bată asupra ei. La Au fost 3, în bătaia tunului, cumva. toți care au efectuat această magie se prezintă în fața ei. La 3, 1, 2 și 3. Vizualizează cum s-au produs
din ce cauză s-a produs. Mama, unchi, mătuși, din cauza discordiei, neînțelegerii, vede entitățile de spate, Mhm. vede contractele karmatice, vede filtrele pe care le au fiecare, credințele pe care le au fiecare pentru deznodământ. Mhm. Ciudă foarte multă, gelozie, invidie, lășitate, curvărie, prostituție, pentru așa zisele păcate, legări pe neam, vede care nu sunt ale ei cumva, dar doar din cauza că s-a născut unii, s-a născut în arbore, Mhm. s-a bătut Supreluat. asupra ei, dar Mhm. cumva vede că din cauza că nu și-au întors privirea asupra lor, ele s-au activat până a avut loc, mai ales prin ceilalți. Mhm. Vizualizează toate condițiile. Tot nimic nu-i scapă de sub analiză, de sub conștientizare. Ok, și-au scos lupa. Hai să citească și termenii aia cei mai mici. Cu ce este ascult. Neînțelegerea, în principiu, neconștientizarea Mhm. a ceea ce nu este, faptul că era prins în Matrix și este în constructul Matrixului. Nu este detașată, a fost prinsă cu tot felul de judecăți, prejudecăți, o da voie altora să facă în viața ei, să-și dea cu părerea, să se înmulțească. A fost efectiv un flux, nu o gândi ca și cum ea are un cuvânt de spus. O mers cu fluxul, dusă de flux. Da, Dar pe principiu situațiile se întâmplă vrei, nu vrei. nu poți face nimic. Programare la automat la insucces. Cum vizualizează tot. Pe măsură ce conștientizarea se produce, tot să-și retrag toate magiile. Ok, se retrage ca o apă, ca și cum ea era într-o apă până peste cap și Mhm. acum se retrage apa spre ei. Ex- Există și magie efectuată de către ea împotriva cuiva, returnată. Parțial de apărare. Da, s-a mai supărat, eu mai trântit la unul la altul câte una. Vizualizează tot și Ok. de- declanșează procesul de conștientizare și acestor lovituri ale ei, aceste săgeți trimise. Da, tot din înțelegere, din apărare și din compasiune. Câteodată le-au încărcat liber arbitru să facă voia ei, câteodată ca și cum era sătulă. Așa. Da, își oferă compasiune ei și înțelegere. Bucurie, activează bucuria, vindecarea sinelui cumva și își retrage în structuri. Energia ei anulează, își trimite conștientizare. Nu, e 100. Minunat. Minunat. Ne deconectăm de această frecvență. 1, 2 și 3. Acum scanăm frecvenția tuturor chipelor, implantelor, convertoarelor de energie de la oricare nivel. 1, 2 și 3. În gândire, în vorbă, în faptă. Nu ele sunt ca urme activate acolo pe spatele ei. Lanțuri,
filtri, botnițe, ochelari, mai multe, are foarte multe. Sunt cam toate prezente din timp și spațiu aici. Nu sunt numai cele de acum, unele care activează de mult timp. Le vizualizează pe toate, chiar și cele care sunt inactive. Nu, ea le-a mai lăsat pe astea deoparte. E ca și o văd dezbrăcându-se de ele și apoi se duce de bunăvoie acolo. Fiindcă are teamă să iasă din programele astea. Din structura. Da. Și tot, au făcut asta de vreo 7 ori. Și știi că poți să le lase. Deschide un flux energetic din sursa primordială care curge direct peste ea pentru a primi cât se poate de multă energie benefică pentru conștientizarea ei de plină. 1, 2 și 3. Se spală toate energiile negative care o mențin de la conștientizare. Frică, speranță. Era un fel de detașare, dar era un fel de refuz detașarea respectivă. Izolare, cumva. Și își făcea mai mult rău. S-a mișcat din loc. Știi cum e? E ceva de genul, s-au topit toate, iar acum ea stă lângă un zid, lângă o rocă și este lipită de roca asta, ca și cum îi lipsește tragerea de inimă să pășească în afară. Că o să pățească la fel. Mai are așa, își ține la piept, mai are fricile. Cristina, te uiți acum în sufletul ei, deschide, vizualizează ce are acolo înăuntru, ce are ascuns. Contracte, legăminte, jurăminte, promisiuni, acorduri, competiție. Le extrage pe toate, declanșăm un proces de conștientizare pe aceste contracte, jurăminte, promisiuni, 1, 2 și 3. Ok. Ok, este tot felul de vieți. În special una în care ea a fost mm, la o casă de plăceri, toate promisiunile, toate acordurile de acolo. Nu, au ieșit așa ca niște umbre, toate se scurg. Erau legate bine, ținute bine, era și Isus pe acolo, e zidit ca și cum tot interiorul sufletului, cu tot felul de programe nebenefice. E întuneric, acum sunt practic în sufletul ei și mă uit și se desface așa cumva de pe pereți, temeri, idealizări, proiecții. Deschid flux energetic peste sufletul ei, 1, 2 și 3. Se spală tot, se elimină tot, Ok. se energetizează. Ce frumos. Are o suflet foarte frumos înăuntru. E așa ca de cristal. E o sală imensă, iar în mijloc are un loc unde are un cristal. Ah, Cumva partea, emanația ei. Și poate să strălucească cât mai mult.
Da, Trebuie activat sau trebuie să-și pună ceva programe benefice în loc. vom face la finele sesiunii, când va fi purificarea totală, odată cu conștientizarea cea supremă. S-a declanșat conștientizarea cu o mai mare intenție. Da, zice că sunt gata să dau drumul la toate neînțelegerile, proiectele, aspirațiile mele. Mai are dubii să pășească fără de aceste implanturi. Nu, vede că acum n-avea de ce Mhm. să se teamă. Minunat. Ne vom întoarce la privința tuturor contractelor, încă o dată, un pic mai târziu. Dacă s-a făcut conștientizare pe frecvența implanturilor, convertoare de energie, Da, s-a făcut. chipurilor, ne deconectăm de această frecvență 1, 2 și 3. Acum scădem frecvența tuturor unităților parazite astrale fără inteligență din spațiul ei energetic. 1, 2 și 3. Da, are niște râme. Râme care erodeau în mintea ei, îi făceau rău, dădeau niște dureri de cap, migrene, dureri în zona capului. Deschidem lumina pentru a conștientiza când a fost această punte efectuată pentru a intra în spațiul energetic, aceste entități parazitare, fără inteligență, care Noaptea, în gând. Unul dintre ele a fost suflat ca cu un mhm, băț, nu, introdus, din ăla instrument de cântat, de fapt. un fluier. Da? Mhm. Nu, mai avea și niște umbre. Pe unde a fost, pe unde a dormit, a să mai deschid portale când noaptea la ea, lângă ea. Este deschise de cine? De frecvențele prin care umblă ca când adorme. Mhm. Adică nu văd că iasă în astralul conștient tare mult, ci mai mult terorizată de entități. Acum aducem lumină pentru conștientizarea acestui fapt. Este necesar de a dormi cu energii și frecvențe înalte, Cu detașare. cu detașare pentru a nu deschide, nu a permite nimănui pe frecvențele ei joase să intre în spațiul ei energetic. Ok, se dezbracă de toate astea. Ok, le pus în față. Gânduri, proiecții, aspirații și aici. Descoase tot, desființează tot prin conștientizare. Nimic nu rămâne nevizualizat, neanalizat, neconștientizat. Și, spui nimic sau să vină totul, dar eu din ce văd că vin parțial, adică nu se întâmplă să absoarbă informația, ci vine cumva ce e relevant, știi? Mhm. Au plecat acești verbi în spațiul ei energetic. Da.
Mai are aici în față niște ciodunate, au ce s-o dezbrăcat. Cu ce l-a atras, cumva. Așa. Când se finalizează, mă anunți. Nu, ele sunt aici, adică nu se întâmplă să conștientizeze, să dizolve. Sunt aici. Le analizează și ea, pe o parte, pe alta. Și dacă nu le dizolvă, nu face nimic, ca sunt absorbite în pământ. Deschide un flux energetic din sursa primordială care curge peste ea și peste ele pentru a le dezolva, pentru a conștientiza rapid ce sunt ele, de unde au venit în spațiul ei, ce le-a permis. 1, 2 și 3. Nemulțumirea față de lumea asta, lumea sufletească, îngrijorări, îndatoriri, fapte, iarăși nemulțumiri. Nu e mulțumită de oameni. Sunt, Intervine peste ei, peste unii. sunt așteptările care le are de la oameni. Da, e o frecvență de a învinovăți și a la rând. Așteptând la cineva ceva, nu Ca este să aibă corect. dreptate. Și pe parte are o frecvență, nu zic că asta e toată personalitatea ei, să nu se înțeleagă greșit, are o anumită frecvență de a îi, care o satisface să vadă că îi chinui, ca și cum are dreptate, își reîntărește perspectiva prin faptul că ei se îl hrănesc pe iacve, se duc la biserică, pățesc una alta. I-a pus acolo și noi mai scoate cumva pe ei. Nu o să uită la ei ca niște părți subliminale, se uită la ele ca niște oameni care sunt prinși într-un construct, dar își reîntărește ceea ce crede pe aspectele rele. Nu eliberează. Să se plaseze ea în locul lor și va vizualiza care va fi starea ei în locul lor. Vede că o are deja. Că ei oferă o oglindă pe ceea ce ea gândește, ceea Mhm. ce simte, menține în câmpuri. Primește judecată, la schimb pe judecată. Dacă alege, de exemplu, să vadă partea subliminală din celălalt, atunci și el îi recunoaște partea subliminală, că e iubire cu iubire, detașare cu detașare. Urmează o sferă energetică din vibrația sursei primordiale informată, cu ce socot de cuvință să-i predau. 1, 2 și 3 și ofer ei pentru a continua conștientizarea. Nu, de primit o primește. Ok, se îmbracă. Ok. Nu, interesant. Arde tot. Așa e 100%. Minunat. Ne deconectăm de această frecvență. 1, 2 și 3. Acum scanăm frecvența tuturor egregoarelor, conștiința colectivă, sistemul de control și manipulare din orice matrice, orice dimensiune. 1, 2 și 3.
Sunt câmpuri energetice. Sunt acum, le desfăceam să văd pe ce planuri. Sunt mai la egregorul de familie, în egregorul de nemulțumire, egregorul credinței, egregorul lui Iahve, dualitate, conspirație. Aici și pe conștientizări, că nu are numai nebeneficii. Spunem în sesiune că pe ce lucrăm, pe aspectele de neînțelese, dar are Mhm. și foarte multe constructive. Pe creativitate, pe artă, pe conectare vizuală a simțurilor, a întregului, a situației financiare, și se conectează prin inimă. Are și egregorul foarte pozitiv cu ocupărul, cu meseria ei. Cei negativ au fost cel care ne-a spus la început. Mai sunt ceva politice, de spionari, um, egregorul femeilor. Și cel al hipnozei este prins. Mhm. Socoate că este bine de a fi conectată la egregoare, care se alimentează 70% nu, zice. Nici la cele pozitive nici tot la cele timpul. pozitive, fiindcă te poți conecta și deconecta doar pe parcursul interesului care este momental, dar vei alimenta tot timpul egregorul dacă ești deconectată. Sunt pierderi energetice care nu sunt benefice pentru tine. Deci, nu, dacă vrei să te conectezi la o idee, te conectezi. Sau când aspiri, când simți. Da, dar te poți deconecta la momentul când ai finalizat interesul. Da, zice, așa este. Ok, eu scos mai multe butoane. Trage din priză. Tot Minunat. ce vrea să nu mai fie conectată. O încercat să scoată din priză ceva mai întunecat și a venit o cioară și a oprit-o. Suspira de această cioară Nu, nu s-a speriat. și atunci poate opri o cioară la 3 cad toate filtrele, toate iluziile, 1, 2 și 3, ce-a rămas din cioară sau în ce s-a transformat. Ca program de cioară. Mhm. Era păzitora unui egregor. Ok. Da, nu este, gen, este deconectată, nu, dar nu se duce acel egregor, că sunt toate așa aliniate Mhm. și acum se deconectează. Minunat. Egregoarele pot sta la locurile lor, doar ea hotărăște ce vrea să facă. Când se conectează și când se deconectează, doar Da, adevărat, zice. pe interesele sale proprii, fără a ține cont de interesele altcuiva, chiar și ai grogorului, care se alimentează. Zice Dacă că înțelege. conștientizarea este pe deplină pe această frecvență, Da, ne deconectăm de această frecvență, 1, 2 și 3. Acum scanăm frecvențele tuturor nodurilor karmice din câmpul ei, 1, 2 și 3. are 8 pe spate, mai spre zona lombară, pe frici, pe atașamente lumești. Le desface pe toate, le analizează când au fost făcute, În cine, viața asta. ci- cine a fost acel cointeresat,
beneficiarul, Ok, vede și entitățile din spatele persoanelor. Ok, le îl dizolvă. vede. Dar nu prea se atinge ea, știi? Adică tu i-ai dat instrumente, știi cum să lucrezi, dar nu prea se atinge. Să facă, să le dizolve, Există careva programming în mentalul ei care nu-i permite. să facă altă ordine după mine. Păi este câmpul tău energetic. Este Zice că prioritatea ta. s-o sătura să curățe astralul, s-o sătura să curețe câmpurile. Pe partea sătulă vrea să plece. Ego-ul ei Nu de aici, vrea să plece din Matrix, din lumea asta. în lumea asta. Da, Vizualizează ego-ul ei pe jumătate plen. pe jumătate plină. Da, o dat destul de mult până acum. Care este părerea ei? Este benefic așa ego mare? Deci stai Ai, să mă uit la tine. Ah, te poți uita, nu-l ascunde. Nu, acum se uită și pe la lume, pe pământ, cum îl are. Aș să uite mai sus să vadă ce i-ar folosi să iasă de aici. Face un fel de simulare, ca și cum iese din mhm, Matrix. mhm, Și vede cumva dacă treci pe acolo ce rămâne în urmă și ce ia. Nu, vede ce anume și ok, să hotărăști ca agent ce este mai negru, cu cine a trecut, să lase acum. minunat, Sunt mai multe idei și preconcepții, iluzii despre divinitate, despre ea, despre mintea ce îi spune că ar trebui să fie ei partea ei subliminală, unde să se ducă, planuri de acțiune, le cumva le dă la o parte și zice că e mult mai simplu, prin intenție rădăcinată, ca mhm, program, zicem. No, o mătură și ce avea pe aici în față, aș le pune la gunoi. minunat. Noduri karmice, care este starea lor? Le-au desfăcut pe toate. Minunat. Curățenia este prioritatea ei, nu? Nu întotdeauna. Acumularea de informații și cunoaștere. Bine. Conștientizare, zice. Mhm. Ne deconectăm de această frecvență. 1, 2 și 3. Acum scălăm frecvența tuturor contractelor, înțelegerilor, promisiunilor, făgăduințelor, atât scrise cât și cele verbalizate din toate lumile, din toate existențele. 1, 2 și 3. Are, are pe gât, de pe limbă, pe traseu așa până aproape de stomac, e înscris acolo. Ca tot ceea ce se materializează, gen, să materializezi de tot ceea ce zici, tot ceea ce faci. E un acord dat, i l-au tatuat la un moment dat. O, nu e neapărat, da, e entitate, dar noi din ce vedem noi de pe aici, care se hrănește cu energia omului, parcă ar fi pe o stație aici. Adică nu sunt din astea de pe pământ, e undeva Mhm, pe o stație. mhm. E ceva ce ea și-a luat înainte de a veni aici pe pământ, o măsură de precauție. Cu cine are
acest contract și l-a Mm, impus. Cumva nu e de la sine ca program. Nu știi cu entitate. Aici, în schimb, în 3D s-o comporta diferit. S-o comporta ca o petece, ca un sigiliu, ca o poartă. A Și fost, cumva e a fost în afara ei, ceea ce a fost nu consumat, controlat. mhm. Acum vizualizează, a fost benefic pentru ea sau nu? Mai are Nu. nevoie? Parțial îl curăță, îl readuce la starea originală ce au vrut Mm. ea să aducă din sine. Vizualizează, mai este cineva cointeresat de acest program, de acest contract, înțelege cu sine? Nu că practic îl dematerializează, îl făcut cu lumină, îl dematerializează, Mhm. dar l-a pus în ea cumva. Adică este ea acum, nu mai este la suprafață Este ca doar tatuat. imprenta ei interioară. Nou. Mhm. Mhm. Minunat. Vizualizează toate contractele. Nu, ok, locăm și pe cele de mai înainte. Și cele de pe tălpi. Mhm. No, o parte bună s-o dizolvat pe măsură ce totul înaintat a făcut în sesiune. Au mai rămas o parte micuță. Mhm. Le-au chemat și până și cele cu persoanele din viața ei și Da, cu oamenii. da. Toate învoielile și de la magazine și Mhm. Mhm. uh, practic toate cuvintele care nu au convenit, că alea se comportă ca un contract. Mhm. Mhm. Cumva tot ce într-o negociere când face un compromis, na, bine, sau hai Mhm. facem așa și poate data viitoare, totul a adus în fața ei. Vreau să dematerializez, zice. Minunat. Minunat. Ok. Nu, dematerializează încet, 50%, 90, 98, ok, 100. O dematerializat tot. Minunat. Ne conectăm la această frecvență la 3, 1, 2 și 3. Acum, scanează mentalul ei la programe care sunt destructive pentru ea, care au generat refacerea a multor conexiuni, 1, 2 și 3. Ok, atașamente, iluzii, speranțe, proiecții, dorință că vrea să fie, proiectare în afară, cumva, că vrea să fie și așa, Mhm. vrea să înțeleagă. Da, cumva vrea să înțeleagă și dar era în conflict în acel moment. Mhm. Vreau să înțeleg, dar era cu disperare puțin. Mhm. Mhm. Pe, pe vibrații negative. Mhm. Toate programele care le socoate destructive Cele pentru ea. de boli le scoate. Mhm. Ok, le scoate și din minte și din gât, din urechi. Ok, scoate totul și din corp, din laringe, inimă, stomac. Cum se comporta boala pe chakre, scoate. Mhm. Ovare. Ok, scoate tot. Așa cum ai la picioare, la genunchi. Ok, o ieșit din tot costumul, practic. Acum, când nu mai mergea să dea de la genunchi jos și o ieșit din tot costumul. Mhm.
deschide un portal de dematerializare către sursa primordială. 1, 2 și 3. Aruncă tot în acest portal. 1, Ah, 2 și 3. Acum scanează astralul ei la toate emoțiile negative din câmpul ei. 1, 2 și 3. deci astralul ei la emoțiile negative, da? Da. Nu, e destul de curat, 96% curat acum. Ok. Mhm, Amprente reziduri mhm. la o pasăre. Extrage tot, aruncă în acest portal. Mhm. Acum, Cristina scanează corpul ei eteric, dacă sunt energii cu informații negative. 1, 2 și 3. Da, are presiuni din partea altora, din partea societății pe care și le pun ea. Programe energizate de Mhm. egoism, de lăsare, de durere, foarte multă durere, Extrage tot, toate energiile suferință. programate negative, le extrage pe toate. Ok. Le Le aruncă pune în în, față. Așa. da, le aruncă în portal la 3. 1, 2 și 3. Acum deschide un flux energetic din sursa primordială care curge peste corpul mental, astral, eteric și fizic și completează energetic toate golurile care au fost formate. 1, 2 și 3. Toate Ok. rezidurile informaționale s-au spălat. Acum, în această stare de purificare, mai scanăm o dată întregul spectru de frecvențe, dacă nu s-a mai strecurat ceva. 1, 2 și 3. Ok. Entități nu. Contract. Contract de încarnare, da, 4 colective. Acum aș l-a făcut. Cu care scop? Sunt niște vieți pe care vrea să le folosească niște pietre de ieșire. Ce este legat de aceste vieți? Că și-a refăcut contractul de încarnare. Ca să se întâlnească acum, să înțeleagă mai încolo, cumva să o ajute. Ea conștientizează cu cine a fost aceste contracte efectuate. Dar zice că nu sunt cu entități, sunt colective, sunt cu părți subliminale. Zice că și cu voi am unul. Le poți, te poți întâlni fără a efectua un contract. Contractul Ok. este ca o obligațiune care te impune, Păi dar și cum altfel să mă asigur că ies, zice. nu, nu ai datorii. Nu trebuie să ai Voi datorii. aveți către mine, zice. Ah, mm, La sfârșitul sesiunii se vor echilibra toate energiile. Nu vei avea datorii atât tu cât și noi față de tine. Ce să le dizolv? Da,
Nu prea dorește. Își dorește să vizualizeze ce se poate întâmpla dacă va accepta aceste contracte. Da, îi reținut, dar are așa un ochi, zice da. Este la 3, o linie temporară pentru ea, vremelnică, pentru detestare. 1, 2 și 3 poate porni pe această linie temporară cu aceste contracte. 1, 2 și 3. Voi număra de la 1 la 5, timpul în care se va realiza aceste încarnări cu aceste contracte de încarnare. 1, 2, 3, 4, 5. Se întoarce în aici și acum. 1, 2 și 3. Ok, vrea să le dizolve celelalte trei, le-au dizolvat. Zice că dar înțelegerea noastră rămâne în picioare. Cumva că vrea să aibă sesiune. Mhm. Minunat. Minunat. Cristina, scanează în unde se află acest program care automat a generat aceste contracte. La 3. 1, 2 și 3. Ok, subconștientul ei caută porți de ieșire și scrie situații, fragmente. Îi rulează în gol fragmentat subconștientul ei. Încearcă să reface, să-și facă un pattern, să supraviețuiască. Are necesitate de mai multă informație pentru a avea încredere în sine. Nu știe la ce te referi. Se uită la încrederea sinei a ei, zice că e normală. Poate ar trebui să o lărgesc, să o completez. Ah, Zice bine fie. la 3, șterg acea linie temporară vremelnică de testare au silvioare. 1, 2 și 3. Des, îi ofer la 3 informații mai multă. 1, 2 și 3. Poate într-un portal experimental să o aplice pentru a obține mai multă conștientizare și încredere. Deschide un portal experimental, 1, 2 și 3. Poate intra în portal, 1, 2 și 3. Declanșează funcționarea acestui portal, 1, 2 și 3, număr de la 1 la 5, timpul în care se vor aduna experiențele legate de conștientizări. 1, 2, 3, 4, 5. Poate să iați în portal, 1, 2 și 3. Cum se simte? Mai încrezută? Are o căruță de informații, are un bagaj mare acum de informații. Vrea să aplice, să sincronizeze prin ei temporal această informație, aceste experiențe, O pentru a parte din ele, o dar parte. nu are nevoie să le facă, le recreeze pe toate. Mhm. La 3, cele alese le poate sincroniza, le poate aplica 1, 2 și 3. Partea ei subliminală mai are dubii de a-și reface careva contracte de încarnare. Nu, zice, mi-a ajuns cu astea. Mhm. Bine,
La 3 ne ridicăm în sursa primordială împreună. 1, 2 și 3. Chem la 3. Aici, în sursa primordială, toate părțile de suflet ale Silvioarei, din toate lumile, toate timpurile, toate existențele, uitate, furate, părăsite, ascunse, toate experiențele, toate conștientizările, toată informația care o dețin 1, 2 și 3. Ok, vin rând pe rând. Mhm, Vin și bucăți ascensionate. minunat, minunat, în toate cu informația, cu conștientizările, cu experiențele, atât cu... Da, nu sunt numai de pe pământ ce vine acum. Mhm, Vin foarte multe din afară. De pe pământ tot o luat-o întregit. minunat. Dar sunt părți din ea care au experiențe și în alte părți. Așa, toate se grămădesc în jurul ei. Acum, Silvioara, prin intenție, purifici cu același algoritm pe care am purificat partea ta de suflet prezentă, fiecare particică din sufletul tău care a sosit, la 3. 1, 2 și 3. Ok, se face. Numai că Mhm. durează puțin. Pune cărămidă ca și cărămidă așa, parcă ar tincui. Azi sunt nouă, sunt energizată. Sunt întreagă. Este integră. Minunat. Minunat. Acum ne sincronizăm fiecare matricea personală cu matricea originală din sursa primordială. La 3. 1, 2 și 3. Ok, ea înțelege că acum e timpul să pună în câmpul ei mental programe și în suflet, în corp, să Mhm, aducă vibrație din sursă, sine, ea, înțelegere, discernământ, uh, persuasivitate, din astea, voință cumva, mhm. inteligență, creativitate, așa, Acceptă. frumusețe, Mhm, înțelegere, manifestare cu ușurință, detașare, copilărie, sentimentul ăla de copilărie, multă abundență, intuiție, iarăși perseverență, compasiune, focusare, claritate pune pentru minte. La suflet pune empatie, dar și detașare, înțelegere. Ok. minunat. Acum regresăm împreună cu ea în acel moment când pentru prima dată vine în spațiu Pământului pentru incarnare. 1, 2 și 3. Se vede. Da, stai puțin să înțeleg despre ce vorba. Era ținută în 4 direcții de 4 entități, adusă cu forța pentru discernământul ei, ca să-l așeze în pătura genetică a oamenilor.
pentru puterea mare a ei de înțelegere, o văd ținută ca așa de mâini și de picioare. Așa au fost adusă în spațiul Pământului? Sau Da, aici a fost mm, capturată? așa o văd la intrare pe pământ. Regresăm la momentul când este singură. 1, 2 și 3. Ok, ok. Mhm. Acum, ea își sincronizează toate datele pe care le deține cu acel suflet pur, acea conștiință care este ea, fac schimburi de informații la 3 și le sincronizează 1, 2 și 3. De Ok, asemenea, le dă, spune. de asemenea, care este metoda de incarnare pe pământ, doar ea singură își hotărăște care va fi încarnarea, vor accepta careva programe de la entități care tind să-i preia energia ei, Nu, ea doar își zice ei că cel mai bine ar fi, e de așa, își dă un sfat, cel mai bine ar fi fără entități. Du-te a, acolo, du-te deep, ieși la suprafață, fără să ceri acordul nimănui. Păstrează înțelegerea ta, care o ai, discernământul, conexiunea cu sinele, nu lăsa nicio amprentă emoțională să te străpungă, niciun atașament, îi zice. Ok, eu mână toate situațiile, toată informația și zice că am încredere în tine. Deja am mai făcut asta odată, zice. minunat. La 3 ne întoarcem sursa primordială, 1, 2 și 3. Formează acum o sferă nouă de experiențe, o linie nouă de experiențe, temporală, 1, 2 și 3, sincronizează toată informația pe care o dețin, toate conștientizările din toate lumile, din toate timpurile. 1, 2 și 3, așa. La 3 ne întoarcem în aici și acum. 1, 2 și 3. Cheamă în fața ei toți arborii genealogici cu care mai deține legături. 1, 2 și 3. Ok, e chemat. Mhm. Prin aceste punți de legătură transmite informație despre conștientizările ei pentru a le anihila aceste legături. 1, 2 și 3. Ok, a făcut lucrul ăsta. Minunat. La 3 poate pleca toți arborii. 1, 2 și 3. Chem în fața ei toate ființele, toate entitățile care au fost în conlucrare în toate existențele, în toate încarnările, toate timpurile. 1, 2 și 3. Formez din materia surse primordiale un filtru care îl paseze înaintea ei. 1, 2 și 3. Acum, prin intenție, Silvioara își retrage de la toți energiile sale și informația pe care o deține despre ea. 1,
2 și 3, paralel, prin intenție, respinge toate energiile străine, toată informația, toate programele plasate pe ea către cei care le-au generat, care le-au plasat 1, 2 și 3. Da, împarte în felul ăsta, ce a lor, ce a ei, Mhm. Tot ce vine verificați spre la ea înapoi. este filtrată. Da, e de mult făcut. Da, bine. La 3 pot pleca. 1, 2 și 3 aruncă acest filtru într-un portal deschis de dezintegrare către sursa primordială. 1, 2 și 3. Închide portalul. 1, 2 și 3. Invită în fața ei toți cei care au conlucrat în această viață, atât cei dragi cât și cei mai puțin dragi. 1, 2 și 3. Le formează pentru fiecare câte o sferă energetică din vibrația sursei primordiale, care le informează toată informația care se scoate de cuvință și le oferă fiecăruia câte o sferă. 1, 2 și 3. Ok, eu personalizez la fiecare, nu de la toți la fel. Mhm. În funcție de nevoie de raport pe care îl are. Ok, le, le dă. Minunat. La 3 pot cu toții pleca. 1, 2 și 3. Cristina mai are, Silvioara, probleme cu manifestarea energiei feminine la ea. Ea zice că nu a avut niciodată. Mhm. Înțelegerea distorsionată, percepția Distorsionat. altora. Eu sunt eu și așa voi fi mereu. Eu sunt Dure... întreagă, eu sunt completă. Mhm. Minunat. Dureri de cap, stări de amețeală, rău de mișcare, Ea zice dur- că l-a dezolvat. dureri de coloană, articulații, șold, Nu, nu mai are. vederea încetoșată prin ceață, în care cauză era. În toate filtrele menționate mai Mhm. sus. Mhm. Sensibilitatea la mirosuri, parfumuri. Spune că de mică a fost afectată de mirosul de parfum de trandafir, care a fost cauza ezoterică. Alergii la mamă. Mhm. Dureri în junchiuri în ambele urechi. Da, erau și implanturi și discordii și înțepători din partea altora. Nu-i plăcea nici și auzea. Sunt mai multe, sunt foarte multe acolo pe zona capului, cum Mhm. acționa. Mhm. Acum nu le mai are, da? Da, și dai de grijă Silviei, cea din fizic, să nu le mai recreeze. Ele nu mai sunt. Nu mai este nevoie de a-ți aminti pentru a le recrea. După emoții, oboseală, herpes, Ia zice că o ștergi programul. mhm, reflux exofag, chisturi la rinichi, Pe toate le-a dat în fluxul din sursă. toate efectele menopauzei care au venit brusc după histeromia ambelor ovare. Care este starea acum? Ea zice că 59% le-a refăcut cât de bine a putut, în funcție de înțelegerea ei, de permutarea realității, pas cu pas.
Sunt orientate să fie 100%. Mhm. Ele se vor alchimiza pe parcursul timpului, da? Da, Mhm. maxim 3 luni, ca perioadă de metabolizare. A, Și, pe asta și pe 7 luni pe total. mhm. Își dorește eliminarea părților de suflet care nu-i aparțin în urma transfuziei de sânge din timpul operației. Nu are. Dar a avut ceva. Nu, că le-au îndepărtat mai devreme, Mm. dinainte să fie. Care este, a avut două avorturi. Le mai are. Nu, s-a ocupat mai devreme de ele. Mhm. Fost, s-au modificat. Este, care este starea apartamentului și a apartamentul care o înconjoară la Așa moment. cum e mintea ei, așa cum e percepția ei. În sensul că era o reflexie a stării ei. În momentul de față, ea emană lumină pură și crește din ce în ce mai mare și se impregnează în toți pereții ei și dizolvă programele vechi, înlocuiește cu programe noi cu starea vibrațională de acum. Ea mereu trimite impulsuri către... Nu era tare bună casa. Sunt unele părți destul de negre. De acolo ea trimite acum bombe de lumină. Lumină trimite, de fapt. Mhm. Deschid un flux energetic peste tot blocul. 1, 2 și 3. Se purifică tot. Se închid portale. Așa. Da. Așa. Își doiește își pune intenția să trăiască și să manifesteze libertate sub toate formele. E așa O încât are deja, trebuie să o accepte. mhm, ca să-și audă cânticul inimii, glasul sufletului pe deplin și pe deplină Zice că nu are glasul sufletului. Să nu-și imagineze așa ceva. mhm, Intuiția e un lucru și glasul sufletului e altul. și un acord minunat, unitate dintre conștient și partea sufletului ei. Sufletul e un mecanism la care ea, ca parte subliminală, pulsează lumina înțelegerii, percepție, armonie, satisfacție, plenitudine, tot. Cu cât alimentează fericirea, bucuria, cu cât sufletul ei se extinde și cumva toate marginile astea pe care le văd din cristal dinăuntru ei se face ca oglindă, știi, pus în fața unul alta și capătă o magnitudine uriașă. Ea trebuie să își întrețină prin intuiție flacăra, prin voință, fericirea, să fie cumva setarea ei de bază pe care și-o și pune, fiindcă este de acord cu partea ei mentală. uh, Va fi reparat blocul. Partea ei subliminală că zice că nu e treaba ei, că nu. Să se detașeze de asta. Adică văd că se lucrează pe el, sunt oameni care se lucrează, dar îi spune să se detașeze de Nu asta. este treaba ei. Da, dar lucrări agenda să facă. Văd că sunt făcute pe loc. Și așa mi arată. Mai are frica de a nu fi iubită?
Deci nu și nici nu a avut dată. Ea s-o iubi mereu, s-o înțeles mereu. Din ce? Adică se refer la partea sursă sine ea, Mhm. întotdeauna au emanat iubire și înțelegere pe aspectul iubirii. Îs doar iluzia ale Matrixului, că nu se iubește, îți vorbe ascultate de altora. O afectează cumva părul pe care îl atinge Nu, a și nici nu o client. să facă o dată. Mhm. Din ce cauza și-a dorit tot timpul să fie băiat? I-a fost indus. A fost indus mai are. Partea subliminală spune că n-are nicio problemă să fie băiat sau femeie. E o înțelegere umană a energiei duale. Ea poate să fie și una și alta. Atât timp cât ea e în armonie cu ea, la atitudine în iubire, se extinde, își cumva din sursă în afară, o sursă care experimentează din ea, mm, și nici nu o să aibă probleme cumva odată, fiindcă știe parcursul conștientizării. Ea acum gândește din ce mai înalt punct al conștientizării. De asta nu îi se pare nimic greșit. Din ce cauză avea așa mari dioptri? În toate cele menționate în sesiune, Mhm. și pentru că nu înțelegea. Poate fi benefică operația care o își planifica să o facă în Anglia? Am arătat mai mult la un ochi decât la altul. Îi zice să mai aștepte puțin, o să-i vească altă ocazie. Alte oferte mai bune. Da, cumva se referă la niște stări vibraționale pe care ea le are și le atinge. Din ce cauză toți au vrut să moară? Cum? Din ce cauză ce? Toți îi doreau să moară. Soacra, fostul bărbat, tot Nu, ce erau entitățile, e ce entitățile. percepția din partea entităților, contractele lor și tot ce era în spate. Sunt foarte multe frecvențe negative acolo. Dacă sapă de ce, o să găsească și după cum aș văzut în sesiune. Mhm. A vizualizat odată cu al treilea ochi un tip care a intrat pe la balcon în îmbrăcăminte de aviator. Ce era? Ce a fost asta? Cine a fost? Un duh. Un duh care își schimba forma. Mhm. Un duh, da, deci, e și uman descarnat, e un hibrid cumva. Avea careva legătură cu el? Cu ea? Numai că l-a privit în Mhm. ochi cumva. I-a provocat careva frici aceste vizualizări cu al treilea ochi? Parțial, da. Le mai are? Nu, l-a Mhm. dizolvat. Și o întrebare care poate este un pic canzlin. Din ce cauză vorbește așa de mult? Că nu înțelege. Că nu se înțelege. Acum este ceva modificat? Corzile ei vocale rămân la fel. Mhm. Antrenate, doar antrenate. Pot să cânte. Pot să cânte, minunat. Uh, Alma Silvioara își poate crea o sferă energetică din vibrație sursei primordiale, 1, 2 și 3, o informează cu
vibrațiile ei, conștiințele ei și face un apel către acel suflet care va fi în vibrațiile ei, se pot înțelege de bine, care este și el în căutare a unui suflet precum e ea. 1, 2 și 3 îl expediază această sferă. 1, 2 și 3, Da, au expediat 7. 7. Mhm. Bine, Înțelegere, compasiune, armonie, reciprocitate, perseverență, casă bună, bunăstare, fără idolatrizare, înțelegere și discernământ. mergem la 3, pe linie temporară la distanța, adică de un an de zile, progresăm 1, 2 și 3, cum o vezi pe Silvioara, Mm. Ok, citind. Cumva stă în momentul de față, e cumva pe o canapea și citește, dar are niște copii alături. E în casă. Ca și sentiment are pace și liniște. Uh, nu, zice că se duce duminica la biserică. chiar așa, Nu, zice, glumeam. Am vrut să văd ce faci, zice. Nu, dar tia acum activ să arată de tot parcursul ei de un an de zile. Ce au descoperit, ce încântări sufletești au avut, ce percepții, cum o mai și prin astral, cum o mai avut o perioadă cam de vreo 3 luni, care o mai dezbătut cu ăștia care de lui Iacve, care sprinși în religie, dar îi lasă în pacea lor. Și și-a axat cumva, și-a găsit un drum, s-a axat pe o altă direcție cu tunsul, cu alți clienți, cumva, altă zonă de oameni, alt tipar. alt spectru frecvențional. Da, care n-au nicio treabă cu religia, cu trezirea, pur și simplu e pe serviciu, să se arate bine, să se simtă bine, pe dezvoltarea ei ca meserie, Ne-am, cine simte bine mâna ei, serviciul ei. ne-am Mai mai vorbește cu întâlnit, unul și altul. noi ne-am mai întâlnit cu ea, Da, la tine te-ai mai întâlnit cu în 7 vieți. am Dar au avut, fost în acord, mm, nu au fost în disarmonie. bine, Fiindcă cumva ce s-a întâlnit ea, ce-a recreat, ea tot o creat și-a recreat linii, dar ce și-a recreat și vieți, oameni pe care se întâlnească ca să pășească din Matrix. mm, mm, mm. Bine, partea ei subliminală dorește să-i spună ceva părții conștiente a ei de astăzi. Da, ea zice că să nu aibă încredere decât în ea, în forțele proprii, în discernământul ei, în beatitudinea ei, în ceea ce vede ea, în ceea ce simte ea, să încrede în ea, în capacitățile ei, în puterea ei de convingere. Zice să-i lase pe alții la o parte cu treaba lor. Și ei sunt bucăți din suflet, cumva zicea. Poate să spună ceva despre faptul că nu trebuie să reprogrameze nimic. O zice că o să-și dea pe parcurs seama de diferențe. Minunat. La 3 ne întoarcem în aici și acum. 1, 2 și 3.